Sfântul Ferice,
creștincioși o să mergem să primim Sfânta Icoană Maicii Domnului. Așa că nu vă deplasați, nu vă mișcați de pe loc, doar să stăm întorși cu toții cu fața spre intrare. Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și purgea și în vecii vecilor. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție, Împărate Ceresc, Mântuitorul Lui Adevărului,
Vistierul bunătăților și dădătorului de viață, vino și sărășuiește în noi și ne curățește de toată întinăciunea și mântuiește bunile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte Tare, Sfinte Fără de Moarte, iubește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte Tare, Sfinte Fără de Moarte, iubește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte Tare, Sfinte Fără de Moarte, iubește pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și veci vecilor. Amin. Prea Sfântă pe inimii, iubește pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, să preiată prelegele noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre, pentru numele Tău. Doamne, iubește, Doamne, iubește, Doamne, iubește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și veci vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de ființă, dă-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel din rău. A Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Veniți să ne închinăm Împăratului nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm să cădem la Hristos Împăratul nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm să cădem la Rusul Hristos Împăratul și Dumnezeu nostru. Doamne, auzi rugăciunea mea, ascultă cererea mea cu credincioșia Ta, auzi-mă cu dreptatea Ta, să nu intri la judecată cu robul Tău, că nimeni din cei vin nu-i drept înaintea Ta. Vrășmașul prigonește sufletul meu și viața mea o calcă în picioare. Făcutul mă să locuiesc în întuneric, ca morții ce din gata. Mă cnige Duhul în mine și inima mea te ridică în locul meu. Au dus la minte de zilele cele de demult, cugetat la toate mâinile tale, la faptele mâinilor tale m-am gândit. Sunt însă către tine mâinile mele, sufletul meu ca un pământ însătășat. De grabă ultimă, Doamne, ca să vii Duhul meu. Puțin toarce poate da de la mine, ca să nu mă asemăn celor ce se coboară în mormânt. Fă să aud dimineața vina Ta, că la Tine mi-e nădejde. Arată-mi calea pe care voi merge, că la Tine am ridicat sufletul meu. Scapă-mă de vrăjmașii mei, că la Tine aleg, Doamne. Învață-mă să fac voia Ta, că Tu ești Dumnezeul meu. Duhul Tău cel bun să mă povățuiască la pământul dreptății. Pentru numele Tău, Doamne, dăruiește-mi viață, pentru dreptatea Ta scoate din necaz sufletul meu. Fă bunătate, destrăpește pe vrăjmașii mei și pierde pe toți cei ce mă necăjesc și necăjesc sufletul meu, că eu sunt robul Tău. Auzi-mă, Doamne, cu dreptatea Ta să nu intri la judecată cu robul Tău. Auzi-mă, Doamne, cu dreptatea Ta să nu intri la judecată cu robul Tău. Duhul Tău cel bun să mă povățuiască la pământul dreptății. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și vecii vecilor. Amin. Aleluia, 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 slavă Ție, Dumnezeule! Aleluia, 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 slavă Ție, Dumnezeule! Aleluia, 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 slavă Ție, Dumnezeul nostru, slavă Ție! Dumnezeu este Domnul și S-a arătat lor, bine este cuvântat cel ce vine într-un numele Domnului. Mărturisiți-vă Domnului că este bun.
făcut aceasta și este minunată într-o ochii noștri. Dumnezeu este Domnul și s-a arătat nouă. Bine este cuvântat ce vine pentru numele Domnului. La născătoarea ziditorului lumii să alergăm toți credincioșii strigându-i, o Maica Împăratului să până de grab, ca Doamne-i cu mila ta de nevoi și de boală și toată primejdia și de chin și durere, neîncetat sorind la Fiul tău, Dumnezeu, punându-ne tu de izvorul
și vecilor. Amin. Ne târzia celor ce ponesc sufletul și trupul, vindecării dumnezeiești, ne vrednicește ca o bună împărăteasă a toate cu harul Tău. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi, păzitoarea cea una tuturor credincioșilor, cu a Ta purtare de grijă din toate relele, grabnic ridică-ne. Florentina, Emil, Valentin, Rali, Ion, Titiana, Mihaela,
Amelia, Horia, Petrișor, Viorica, Gheorghe. Cristina, Maria Alexandra, Diana, Elena, Diana, Elena, Maria Ramona, Stelinca, Gisela, Nicoleta, Cosmin, Mugurel, Mirela, Marius, Madalin, Radu, Gabriel, Sabina, Ana, Codin, Elena, Adrian, Petrica, Vasilica, Ion, Fănica, Corina, Claudia, Andreca, Nenuța, Drăguța, Ștefan, Corina, Luca, Cosmin, Alexandra, Alexandru, Mărioară, Alexandru, David, Ionela, Edi, Teodora, Iona, Nunța, Ioana, Ieronim, Viorica, Florica, Anunța, Ionuț, Liv, Mihaela, Andreea, Miruna, Adelina, Georgiana, Viorica, Năstase, Georgeta, Nicolae, Mihaela, Vasile, Geta, Liv, Mioara, Lucian, Mirela, Iriana, Maria, Angelușa, Vasile, Liliana, David, Constantin, Constantin, Rodica, Elena, Ștefan, Maria, Lina, Vasile, Iosif, Mărioara, Daniel, Liv, Mioara, Aurela, Nica, Maricel, Ionelia, Ciprian, Viorica, Ionuț, Liv, Mihaela, Andreea, Miruna, Adelina, Georgiana, Elena, Maria, Daniel, Georgiana, Gabriel, Liv, Ștefanus, Liv, Mugurel, Luminița, Diana, Elena, Lucian, Marius, Mirela, Alexandru, Gabriel, Liliana, Panaite, Mariana, Spiridon, Ionel, Violeta, Diana, Andreea, Viorel, Maria, Măriuța, Adrian, Cușor, Voica, Gheorghe, Mariana, Dana, Violeta, Ioana, Ioana, Maria, Ioana, Richard, Nicolas, Tiago, Kevin, Nenuța, Ionica, Alexandru, Costin, Claudiu, Iulian, Eduard, Dumitru, David, Andreea, Olivier, George, Pompiliu, Georgeta, Elena, Adelina, Mirela, Maria, Miruna, Silvia, Elena, Luminița, Florina, Roxana, Cătălina, Alexandra, Mirela, Dorina, Lina, Deluțu, Matei, Carmen, Ioan, Gabriela, Romul, Seliza, Darius, Maria, Alexandru, Teodor, Maria, Cătălin, Ștefan, Paul, Grațiela, Ionel, Daniela, David, Eusebie, Daniela, Eduard, Iulian, Manuela, Matei, Emil, Ana, Maria, Antonina, Alexandru, Iulie, Elena, Arba, Carmen, Mar, Jessica, Rica, Solomon, Sarolta, Rosalia, Ianoș, Andreea, Simona, Andrei, Vlada, Andreea, Ferenț, Mietiana, Nicolas, Cristian, Simona, Bianca, Loredana, Rodica, Miții, Matei, Călin, Nicolas, Teodor, Iulian, Nela, Maria, Oana, Nicoleta, Renus, Ionel, Adrian, Tudor, Radu, Nicolae, Vlad, Constantin, Daniel, Bianca, Jessica, Matei, Antonin, Maria, Ștefan, Sofia, Tania, Luca, Ecaterina, Mavra, Nicolae, Maria, Rare, Șalina, Rodica, Daniela, Oana, Marius, Mariana, Liviu, Andrei, Victor, Vasile, Jenica, Daniela, Costel, Vasilica, Lucian, Alexandru, Aura, Daniela, Simona, Italia, Arhimandritul, Covștea, Gheorghe, Elena, Larisa, Nicolae, Anastasia, Irina, familia Spasă, familia Nectaria, Alexia, Constantin, Ioana, Maria, Parascheva, Gheorghe, Preotul Ionuț, George, Ioana, Andrei, Paul, Radu, Claudia, Claudiu, Ionuț, Elena, Petru, Nica, Gheorghe, Diana, Iuliana, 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 Anca, Mihai, Mihaela, Marius, Lidia, Dumitru, Bogdan, Dumitru, Elena, Gheorghe, Anis, Andrei, Emilia, Raluca, Claudiu, Maria, Marius, Daria, Dan, Luca, Iulia, Cristina, Claudiu, Cristi, Cristina, David, Marius, Gianina, Ioana, Mariana, Diana, Maria, Steven, Gheorghe, Mariana, Andrei, Irina, Gabriel, Mihaela, Teodora, Casian, Nicolae, Maria, Bogdan, Andrei, Emanuel, Ecaterina, Dumitru, Lidia, Bogdan, Oana, George, Andrei, Oana, Maria, Florin, Mihaela, Andrei, Ștefan, Otilia, Sebastian, Ștefan,
Paisia, Nina, Vicentia, Mihai, Mariana, Mihai, Gabriela, Gheorghe, Gheorghe, Maria, Mariana, preotul Eugen, preotul Iulie, Gheorghe, Elena, Constantin, Felicia, Margareta, Andrada, David, Alexandru, Elena, Petru, Elena, Claudia, Greta, Alexandru, Daniel, Daniel, Cristinel, Carmen, Gabriela, Sorin, Petru, Carmen, Mărioară, Alexandra, Doina, Mariana, Nicolae, Aurica, Emanuel, Mihai, Andrei, Ștefan, Sorin, Sofia, Tatiana, Nușa, Manuela, Cornel, Constantin, Ilian, Cosmin, Daniel, Vasile, Aurel, Petre și Corina, Elena, Gheorghe, Mihai, Vasile, Elena, Maria, Magdalena, Maria, Luiza, Maria, Luiza, Nicolae, Nicolae, Raul, Nicoleta, Adelina, Erica, Gabriela, Dumitra, Cristinel, Nicolae, Ristița, Cristina, Nicola, Nicol, Vasile, Veronica, Lăcrimioara, Sorina, Alexandru, Margareta, Mihaela, Florinel, Cornel, Mihaela, Denuț, Costică, Gabriela, Andreea, Florentina, Claudiu, Gabriel, Ștefan, Ionuț, Vasile, Cristine, Mihai, Elena, Mircea, Ernest, Ciprian, Mirela, Oana, Andrei, Elena, Maria, Daria, Daria, Constantin, Maria, Tatiana, Elvira, Grigore, Alexandru, Alexandru, Vladimir, Arhimandritul Nectarie, Arhimandritul Hristostom, preoții Leonar, Cezar, Valerian, Ioan, Florin și Dorin, Petru, Aurora, Marius, Adina, Vasile, Alina, Octav, Iliana, Aveta, Ioan, Dana, Traian, Gheorghe, Marcela, Elisabeta, Aurelia, Aurelia, Ionuț, Cătălin, Matei, Constantin, Corina, Elena, Maricica, Mihaela, Avela, Vasile, Mihai, Ian, Ana, Cătălina, Anton, Maria, Aurelian, Georgiana, Georgeta, Aurita, Teodora, Dumitru, Radu, Elena, Ioan, Ioan, Dorina, Vasile, Elisabeta, Vica, Mihaela, Robert, Bogdan, Olga, Ambrozie, Adrian, Denuța, Brândușa, Ionuț, Mirela, Dorin și a tuturor celor ce sunt donar, Mihai, preotul, Cristian, Diacon, Lucian, preotul, Anastasia, Mafia, Ioan, Virginia, Călin, Luca, Maria, Angela, Francesca, Eucraxia, Mafia, și a tuturor celor ce sunt pe paturile de suferință, a celor care ne-au poruncit să ne rugăm pentru noi și pentru sănătatea și pentru mântuirea lor. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Noi, Dumnezeu, Dumnezeul nostru, nădejdea tuturor marginilor pământului și a celor ce sunt pe mare departe și milostive stăpâne, milostivii față de păcatele noastre și ne miluiește, că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și puruia și în vecii vecilor. Amin. Ne-ntâlnim mereu cu acoperământul tău și vreodnic nescat din moară și din patimă, pe cei ce strigăm născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne, tămăduire, iute, primiță, stăpână, scăparea cea prea grabnică. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne,
Creator, prisipețe și dăliniște celor ce râdesc în oferirea Ta. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Dumnezeu, vindecare preagrabnică, dai împărăteasă celor ce suferă, pentru care cu o sârbie îți cântăm cântare de laudă, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Cheză și înădejilor și zi mântuirii agonisindu-te, născătoarea celui milostiv, ne tăpânuim de toată patima. Răsfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pre noi. Noi m-am cuprins a ispitelor stăpână mea, dă-mi ajutorul Tău curată de grav. Aducătoarea mântuirii moritorilor, răsfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pre noi. Scapă-i și acum din primejdie pe robii Tăi, împărăteasă Maica lui Dumnezeu, dă-mi mântuire tuturor ce Te laudă. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, stinge-ne de grab focul patimii cu ambele, soririi Tale, Maică, la Fiul Tău, ca apa vie a izvorât-o din pântece, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Vindecă și acum toată boala credincioșilor, purtând de grijă Maică robilor Tăi, și sănătate Tăi iute cu solirea Ta. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pre noi, pe moarte și pe necaz izbăvește-i pe cei care ți se roagă în fecioară. Și în avălirea vrăjmașilor iarăși, îndepărtează-o de grab de la turma Ta, împărăteasa tuturor, că putere ai Maica Stăpânului. Sfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pre noi. Scăpare nedezmințită Te cunosc și riban de mântuire fecioară. Norii ispitelor iute gonindu-i și dezlegare făcând a dorilor, a celor nenădăjduiți, minunată nădejde Stăpâna mea. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, durerea și răutatea m-au ajuns, nu e trupului meu vindecare, și ceea ce pe izvorul vieții, pe ziditorul purtat ai în pântece, din boală izbăvește-mă și îmi dă sănătate, Stăpâna mea. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Pricina a mântuirii de rele, te avem împărăteasă la toate. La Tine, Dar, alergăm cu credință și dezlegare luăm cu solirea Ta. Pentru aceasta și acum stricăciunea și răul conește-ne. De cazuri prea lăudată și boală și neputință, alungă-ne tuturor ce vin la icoana Ta, a toate împărăteasă numită, născută-i netârguit pe cuvântul Fecioară Maică, pe care ne-mi
acestea, ai voriașilor, ticărilor, dăuitorilor și binefăcătorilor ei. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru robii lui Dumnezeu, aici de față, pentru toți cei care s-au pomenit, pentru toți cei care l-au poruncit, să ne rugăm pentru dânsii, preotul Petru, preotul Ionul Sebastian, Daniela, Silvia, Ana Maria, Andreea, Andrei, Daniel, Bianca, Anca, Simona, Mihai, Radeș, Alexandru, Luca, Gheorghe, Mihaela, Madalin, Marin, Mihai, Michael, Crina, Madalina, Florentina, Ioana, Petre, Ștefania, Lucica, Marian, Vlad, Silviu, Maria, Ana, Adela, Mara, Floaia, Dina, Anisia, Gheorghe, Ciprian, Ovidiu, Carmen, George, Sandra, Marioara, Mariana, Madalina, Bianca, Alexandru, Ioana, Daciana, Floaia, Maria, Adina, Ionela, Cătălin, Cezarina, Vasile, Anca, Florin, Frasina, Aglaia, Dominica, Andrei, Viorica, Greta, Irina, Viorel, Iacovache, Emilia, Maria, Grațiela, Pirbuna, Ștefania, Bianca, Maria, Ionuț, Serafin, Mitropolitul, Mircea, preotul Mihai, preotul Remus, Andrew, Alinu, familia Felicia, Luciana, Andreea, Alexandru, Carmen, Codruța, Monica, Carmen, Cuxandra, Claudia, Patricia, Marc, Ecaterina, Elena, Roxana, Micaela, Felicia, Gabriel, Panorea, Micaela, Micaela, Flavia, Flavio, David, Gabriela, Ciprian, Jessica, Nenita, Ioan, preotul, Diana, preoteasa, Maria, Claudiu, Marco, Maricela, Brandi, Gaspar, Elena, Floarea, Maria, Alina, Gabriele, Caterina, Ștefan, Alina, Paul, Cristian, Alina, Anca, Rebecca, Vasile, preotul, Gabriel, preotul, Narcis, Eugen, Daniela, Maria, Ana, Dumitru, Maria, Dorina, George, Vasilica, Ramona, Marie, Caterina, Ștefan, Laurențiu, Ioana, Gabriela, Mihai, Andrei, Nicolae, Linus, Cristian, Valeriu, Miruna, Alexandru, Justin, Cătălin, Nicoleta, Ana, Elisabeta, preotul Silviu, Petre, preotul Aureliu, Ioan, Camelia, Dumitru, Maria, Olga, Ioan, Marius, Dumitru, Didina, Olga, Diana, Eleonora, Sara, Elena, Iulian, Carmen, Andrei, Iosif, Alexandra, Ioana, Dumitru, Florentina, Florin, Daniel, Marius, Dumitru, Teodora, Cătălina, Ștefan, Dan, Adina, Mihăiță, Ștefan, Ioana, Alexandra, Mariana, Florin, Nicoleta, Andreea, Florin, Elena, Maria, Teodora, Daniel, Cătălin, Cristina, Florina, Petronela, Dumitru, Andreea, Veronica, Adriana, Alina, Anastasia, Roxana, Sofia, Maria, Gabriela, Alina, Diana, Delia, Vasile, Cristina, Mariana, Ionel, Vasile, Carmen, Valerica, Zanfir, Elena, Elena, Ioan, Carmen, Bogdan, Bogdan, Ioan, Nicolas, Raul, Laura, Bebe, Sebastian, Ionuț, Andrei, Adrian, Mirabela, Andreea, Aurel, Tudorița, Marcela, Valentina, Daniela, Mara, Teodora, Lian, Linia, Ioana, Victor, Ion, Sorin, Iulian, Andrei, Lucian, Simona, Andreea, Ștefan, Gabriel, preotul, Ion, preotul, Alessia, Iuliana, Mirela, Iuliana, Gigi, Elena, Mariana, Mariana, Silvia, Sile, Dragoș, Eugen, Eugen, Cătălin, Dorul, Dumitru, Sângel, Dorica, Marian, Rodica, Mihaela,
Bogdan Marcel, Doina Robert, Anca, Anca, Ana Maria, Ana Maria, Jean, Ioana, Cristina, Gabriel, Paul, Raul, George, Maria, Petru, Maria, Andreea, Ioan, Teodora, Ilie, Ioan, Coca, Maria, Petre, Adriana, Marina, Diana, Maria, Evelina, Maria, Constantin, Dinel, Felica, Florin, Nicu, Roxana, Ilmis, Raul, preotul Ioan, Luciana, Mișoara, Divina, Dorel, Ramona, Nicolae, Maria, Lucian, Petru, Maria, Vasile, George, Maria, Mihai, Cezar, Daniel, Vasica, Costel, Mihăiță, Panaite, Andreea, Eugenia, Vasile, Laurențiu, Loren, Alexia, Sabina, preotul Ioan, Dan, Ionela, Georgiana, Elena, Dumitru, Maricica, Pavel, Carmen, Alina, Elena, Simona, Florina, Sorina, Mihai, Petrunela, Ionuț, Nicoleta, Natalia, Iulia, Denunț, Maria, Ioan, Neluța, Neluțu, Mădălina, Alexandra, Alexandru, Vlad, Episcopul Varsanufie, preotul Ioan, Georgiana, Cornelia, Elena, Teodora, Rebecca, Frank, Nicolae, Diana, Maria, Ioara, Oana, George, Radu, Claudia, Sabin, Carmen, Ianca, Mimi, Remus, Simona, Cornel, Robert, Cristina, Andreea, Alexandra, Bogdan, Marian, Ancuța, Cosmina, Ivian, Cornel, George, Mirela, Corneliu, Adelina, Lin, George, Marin, Georgeta, Madalina, Liviu, Elisabeta, Eugen, Cristian, Constantin, Elena, Daria, Carmen, Georgeta, Florin, Cristina, Eduard, Alin, Andreas, Gabriel, Luana, Maria, Diana, Ștefania, Cătălina, Vlad, Ioan, Andrei, Cristina, Ior, Vasile, Estera, Ioana, Diana, Maria, Denisa, Iosif, Mărioara, Daniela, Alina, Vasile, Maria, Ștefan, Costică, Zanfira, Ștefan, Maria, Victor, Gabriel, Vlad, Andrei, Sorina, Ramona, Daniel, Gabriel, Bogdan, George, Constantin, Elena, Adu, Marius, Doina, Răzvan, Dragoș, Maria, Loredana, Cătălin, Cristina, Narcis, Gabriel, Maria, Constantin, Georgiana, Dumitru, Diana, George, Sabina, Loren, Alexia, preotul Daniel, preotul Mihai, Laurențiu, David, Tudor, Doina, Dorina, Diana, Robert, Nicoleta, David, Antonia, Ana, Andreea, Nicolae, David, Nicolae, Cosmina, Elena, Silviu, Mihai, Roxana, Daniela, Claudiu, Tiberiu, Mircea, Daniela, Aurora, Cristina, Zanfira, Dorina, Matei, Gheorghe, Floarea, Ștefan, Costel, Bonan, Mărioara, Floarea, Antonia, Andreea, Maria, Teodor, Daniel, Ana Maria, Oana, Iulia, Iacon, Dorian, Ion, Vera, Constantin, Clara, Vasile, Svetlana, Viorel, Lumița, Mare, Lumila, Vasile, Oana, Ionuț, Ana, Natalia, Valeria, Micaela, Agata, Sofia, Victor, Teodora, Pavel, Alexandru, Cristian, Mariana, Roman, Dafina, Dorin, Florin, Elena, Maria și pentru ca să li se ierte toată greșeala cea de voie și cea fără de voie, pentru sănătatea și pentru mântuirea lor. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Aud doctorul sufletelor și al trupurilor cu milințe și cu zdrobire de inimă că vrem către tine și suspinând strigăție vine că durerea dăbuiește patimile sufletelor și ale trupurilor rodilor tăi bolnavi care s-au omenit a tuturor celor ce zac în patru de suferințe. Ridică-i pe emigrat din pace și din boală, iertându-le toate greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne, Doamne, ție întru tot milostiveaul și cu iubire de oameni ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Și iubitorul de oameni, Dumnezeu, ești ție slavă,
acum și puruia și în vecii vecilor. Amin. Păzitoarea celor ce curăță te laudă, soritoarea cea nedesmințită la Fiul tău, nu-i trece pe păcătoși și care te cinstesc, ci silește Maică la Hristos și milostiv mir fă de crap, că strigăm cu o sârdie, roagă-te prea curată și ajută-ne ca o bună, ceea ce pururi izbăvești din primejdie pe robită. Mărire cel puternic și sfânt este numele Lui. Și
Și a rămas Maria împreună cu Elisabeta ca la 3 luni, apoi s-a întors la casa sa. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Părinte Cuvântule, Duhule, trăime în lumine, curățește mulțimea greșalelor noastre și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pentru mijlocirile născătoarei de Dumnezeu milostive, curățește mulțimea greșalelor noastre. Miluiește-mă, Dumnezeu, pentru mare mila ta și după mulțimea îndurărilor tale, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește.
prea sfântul și bunul și de viață Făcătorul Tău Duh, acum și pururea și în veci, în vecii noi. Ce sunt în morții
stăpână ai frânt, de Dumnezeu dăruită cu zămislirea ta. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pre noi, a toată bucuria, bucură-te vasul, că bucurie plinirea o ai născut. Și din necazuri, stăpână, ridică-i pe robii tăi. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pre noi, pe cei care aleargă la tine prea curată, îi mântuiește și apăre pururea, că pe Hristos mântuirea purtat ai în pântece. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, uraza feței tale, ca odinioară, de pâncla patimilor izbăvește-mă, că te vestesc născătoare a razei Părintelui. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin, de rele și durere și toată neputința, tămăduiește-i pe cei care suferă, care și cer prea curată acoperirea ta. Umile-se cu adevărat să te fericim de Dumnezeu născătoare, cea pururea fericită și cu totul fără prihană și Maica Dumnezeului nostru, cea mai cinstită decât cherubimii și mai proslăvită, fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune, pre Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine cea cu adevărat, născătoare de Dumnezeu te mări. Cerurile toate le covârșești și toată zidirea născătoare de Dumnezeu, căluând în tine focul dumnezeirii, te-ai arătat fecioară ca purtător de foc. Maica împăratului cerului, fiindu-i fecioară, covârșești cu adevărat făturile toate și te cinstim cu toții, a toate împărăteasă pre tine știindu-te. Vezi-mi neputința, stăpâna mea, vezi-mi și necazuri, născătoare de Dumnezeu. Vezi-mi prea curată a inimii durere și ștergem ca o bună fără de legile. Gândurilor tot întunericul, Maică Luminii, luminează-mi cu harul tău, până să mă apuce cumplitul ceas al morții, și stării cei de-a dreapta învrednicește-mă. Al Domnului slavei botezător, veșnice curate, al luminii celei cerești, sfeșnicul aprinde pe cel al minții mele, cerstiți cu trândăvia și luminează-mă. Cu toate oștirile îngerești, cu botezătorul, cu apostolii cei slăviți și cu tot soborul sfinților stăpână, Fiului tău te roagă, tot să ne mântui.
Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea spre ființă, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel necăjitor. Că a Ta este împărăția și puterea și mărirea a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Ioan preotul, Viorel preotul, Diana, Maria, Georgica, Mimi, Bianca,
Aurea și Lucreția, Lavinia, Sterian și Mirela, Alina și Denisa, Stan și Galatea, Gheorghe și Nicrița, Cristina, Alexandra cu fii, Petrică cu fii, Renuța și Nicolae, David, Melissa, Polina și Andrei, Benedicta Arhimandritul, preoții Tiberiu, Florin, Florin, Ioan, Teodosie, Diaconul, Nicolae, Maria, Mihaela, Gabriel, Teodora, Casian, Bogdan, Andreea, Emanuele, Caterina, Ionuț, Andrei, Gheorghe și Elena cu copii, Teodor, Marinela, Emil, Ana, Iosefie, Paul, Adriana, Vasile, Maria, Nichifor, Vasilica, Dumitru, Maria cu copiii lor, Vlad, Camelia, Alexandru, Beti, Ioana, Caterina, Arina, Daria, Irina, Sabina, Victor, Elena, Tudor, Ion, Aura, Bianca, Sorini, Caterina, Melania, Alexandrina, Tiberiu, Cristian, Mariana, Ștefania, Nicolae, Valeria, Ilie, Sofia, Oana, Flavius, Maria, Luca, Teodora, Radica, Guido, Ioan, Preotul, Diana, Preoteasa, Maria, Anca, Xiver, Valentina, Radu, Andra, Andrada, Delia, Adrian, Ion, Ion, Cotruț, Mariana, Afroditi, Ermioni, Diogeni, Ana, Maria, Hristos, Rodianos, Constantinos, Maria, Stelian, Mirela, Alina, Denisa, Mimi, Georgica, Bianca, Mihail, Valentina, Cătălina, Ionel, Lucina, Ionuț, Cosmin, Gheorghe, Nicoleta, Gabriel, Daniel, Ionica, Andreea, Ionelița, Corina, Cigela, Aurelio, Creția, Lavinia, Nicoleta, Marius, Codin, Daniela, Marius, Roxana, Gabriela, Simona, Alana, Simona, Florin, Iris, Ion, Dumitra, Sorina, Tonino, Valentina, Francesco, Lucica, Ionuț, Nicol, Iulia, Silviu, Marieta, Lini, Galatia, Stan, Doade, Anica, Gheorghe, Georgica, Mimi, Bianca, Ana, Codin, Elena, Adrian, Alexander, Dorica, Paul, Condora, Cristina, Maria, Lorel, Manuela, Maria, Luminița, Vitania, Dumitru, Andreea, Luca, Delia, Luca, Dana, Sorina, Lorel, Cosmina, Emelin, Ionuț, Cica, Maria, Melissa, Aurica, Gheorghe, Silvia, Ionuț, Valentin, Genuța, Ovidiu, Mirela, Valerica, Florentin, Fiorica, Florin, Marcica, Gheorghe, Gicuța, Florin, Mirela, Alex, Alexia, Lareș, Monica, Amalia, Gheorghe, Ion, Mila, Vasile, Andrei, Nadejda, Ruslan, Alexei, Ala, Marin, Suzana, Andreea, Marcela, Vasile, Nico, Pepe, Mariana, Petru, Mariana, Iuliana, Tatiana, Gheorghe, Catinca, Mihai, Nica, Victoria, Galina, Alina, Florentina, Romeo, Denis, Dumitru, Smaranda, încă ne rugăm pentru rogul lui Dumnezeu, Mitică, Ana, Carmen, Costel, Silvia, Toane, Aurel, Claudiu, Cristina, Mioara, Ion, Mihaela, Maria, Vasile, Mihaela, Chirichina, Elena, Sabin, Cornel, Irinel, Albert, Constantin, Constantin Răzvan, Mitra, Rodica, Maria, Oxana, Constantin, Marieta, Elena, Madalina, preotul Serafin, preotul Ioan, Sorin, Rodica Silvia, Domnica, Andreea, George, Valentin, Maria, Ecaterina, Mesia, Daniel, Vasile, Floata, Elisabeta, Vasile, Nicolae, Constantin, Sebastian, Ior, Luță, Elena, Elena, Maria, Maria, Jessica, Maria, Sara, Maria, Andreea, Stelița, Gabriela, Carmen, Alexandra, Andrei, Lucian, Daniela, Florin, Ana Maria, Sofia, Ciclerina, Margareta, Florentina, Viorica, Elena, Luc, Marco, Jean, Matthew, Matias, Karim, Emanuel, Maria, Joshua, Iliana, Christopher, Ana, Aiden, Petre, Elena, Magdalena, Natasha, Janina, Ionela, Ilica, Ionel, Marian, Andrada, Adriana, Daniel, Gabriel, Angela, Vasile, Alexandra, Nicoleta, Nicolas, Ana Maria, Petrișor, Julian, Rina, Denisa, Marilena, Ionuț, Andrei, Claudiu, Irina,
Cristina, Alexia, Ușor, Camelia, Cristian, Laura, Ștefan, Tudor, Dan, Justin, Dars, Mircea, Adi, Tudor, Sorin, Eugel, Eugel, Ioan, Negru, Florin, Smaranda, Constantin, Gabriela, Tudor, Ior, Ior, Ramona, Anca, Rodica, Luca, Laurențiu, Bogdan, Diaconul Gabriel, Felicia Elena, Cătălina, Adrian, Stelian, Alina, preotul Stelian, Paula, preotul Răzvan, Diana, Maria, Teodora, Maria, Constantin, Elena, Cosmin, Mihai, Adi, Mihaela, Elena, Florian, Aurelia, Nicolae, preotul Daniel, Casian, Vasile, Floarea și Simeone, Miguel, Andrew, Marian, Tatiana, Țuțu, Nicolae, Lenuța, Alexandru, Alexandru, Gico, Elena, Irina, Ștefan, Jonathan, Ștefania, Laura, Pavel, Cornel, Mihaela, Rodica, Dan, Georgeta, Mihaela, Florentina, Carmen, Emil, Floarea, Aurelia, Pavel, Angela, Alina, Camelia, Maria, Violeta, Caterina, Gheorghe, Alexandrina, Cornel, Bogdan, Izabela, Andrei, Tudor, Lucica, Claudia, Tudor, Mirela, Sofia, Petre, Mihaela, Dragoș, Andreea, Constantin, Stănica, preotul Ioan, preotul Petre, Mihai, Georgian, Alexandra, Antonio, Augustin, Caterina, Gheorghe, Igor, Elena, Ionuța, Alexandra, Matei, Ioan, Maria, Dina, Rodica, Vasile, Dan, Elena, Georgiana, Nicolae, Nectaria, Maria, Nicu, Mariana, Daniela, Lina, Gabi, Igor, Vali, Andreea, Alema, Florentina, Ioana, Ana, Marian, Daniela, Matei, Nicu, Dorina, Marieta, Adriana, Andreca, Andreea, Mărioara, Nelu, Lenuța, Mișu, Cristina, Manuel, Gabi, Mihai, Andreea, Florina, Anca, Iustin, Teodor, Dan, Livia, Teodora, Andrei, Vasile, Mariana, Ioan, Serafima, Ana Maria, Claudiu, Adriana, Paisie, Ofina, Lilian, Iulia, Pavel, Anastasia, Crina, Nelu, Anastasia, Gabriel, Luciano, Letumioa, Eduard, Marius, Elisabeta, Matei, Dalia, Adriana, Luca, David, Andrei, Iabela, Aurel, Denis, Silviu, Mihai, Aurel, Vasile, Elin, Constantin, Maria, Victor, Gabi, Constantin, Mihai, Mariana, Valentina, Andrei, Cecilia, Piotr, Ioan, Georgica, Liviu, Bianca, Nicolae, Lenuța, Ana, Maria, Mihaela, Gabriela, Georgiana, Elena, Ștefan, Maria, Cică, Mihaela, Ciprian, Elena, Alexandra, Gabi, Mădălin, Lucica, Nina, Vasile, Ion, Episcopul Sioan, Episcopul Timotei, Episcopul Marte, Episcopul Timotei, preoți, diaconi, monahi, monahiști, cuvincioși ai mitropoliei noastre. Și a tuturor celor care ne-au poruncit să ne rugăm pentru dânsii, a tuturor celor ce sunt în suferințe, fără casă, fără lucru, a celor bolnavi, a celor pe patru de suferințe știuți și neștiuți, și pentru ca să li se ierte toate greșeala cea de voie și cea fără de voie pentru sănătatea și pentru mântuirea lor. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Auzi-ne, Dumnezeule, Mântuitorul nostru, nădejdea tuturor marginilor pământului și a celor ce sunt pe mare departe și milostive, Stăpâne, milostivi fi nouă față de păcatele și ne miluiește, că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și puruia și vecii vecilor. Amin. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeul nostru, nădejdea noastră, slavă ție. Slavă Tatălui.
vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Înaltea Sfințite Stăpâne, binecuvintează! Cel ce-a înviat din morți, Hristos adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciune preacurată în Maicii sale, ale Sfinților, Slăviților și tuturor daților apostoli, ale Sfântului, Slăvitului proroc înainte mergător și botezător Ioan, și ale Sfântului Alban, cutitorii parochiei acesteia, ale Sfinților, Dreților, Dumnezeiești, Părinții Joachim și Ana, și pentru ale tuturor Sfinților, să ne miluiască și să ne mântuiască pe noi, ca un bun și de oameni iubitori. Când am ieșit de la slujbă, după o noapte de privegiere la Dumnezeu,
intrat în vorbă, accidental, cu unul din părinții acelei mănăstiri. Și această întâlnire s-a devenit a fi așa cum am găsit în spusele Mitropolitului Antonie de Suror, și anume că nicio întâlnire din viața noastră nu este la întâmplare. Și din discuție în discuție cu acest părinte, pe nume Kiril, m-a întrebat dacă noi nu am vrea să primim la noi, la biserică, în Luton, o icoană, o icoană cu Maica Domnului, o copie după icoana paltană sa, a tot împărăteasa sau a toată împărăteasa în limba română, originalul acestuia fiind la Mănăstirea Patopet, și această icoană a lucrat foarte multe minuni. Este o icoană din secolul al XVII-lea și este cunoscută de lumea întreagă ca fiind o icoană care lucrează minuni și care, în primul rând, de cele mai multe ori, a vindecat foarte mulți oameni bolnavi de cancer. Sigur, nu știam atunci când părintele mi-a propus că vom ajunge aici, cu toții. Și nu știam nici ziua care se va întâmpla, nu știam absolut nimic. Și apoi când părintele m-a întrebat dacă am vrea să o gândim pe Maica Domnului, am gândit că ar trebui să facem mai mult pentru măicuța noastră. Și apoi am împărtășit celor care sunt aici de-ai casei despre gândul acesta și am vorbit cu cei de la grupul Unitarii Ortodoxe și am înregistrat un CD cu paradisul icoanei Maicii Domnului Pantana sa și apoi ne-a ajutat Bunul Dumnezeu și am întâlnit un sculptor care a făcut o ramă deosebită pentru icoană și dincolo de toate acestea este prezența în altă Sfințitului, în primul rând, și a dumneavoastră, a tuturor la acest moment de sărbătoare și de bucurie duhovnicească. Emoțiile sunt mari, nu mi-am pregătit absolut nimic, dar vă vorbesc cu tot dragul și cu toată inima și îi sunt recunoscător în altă Sfințitului, pentru că a binecuvântat acești pași ai noștri mărunți aici în Luton, începând cu luna noiembrie 2011. Și iată-ne, încercul cu încercul, mergem întotdeauna către Domnul, către învierea sa. Acestea sunt puținele cuvinte, nu vreau să mai adaug nimic de la mine, decât recunoștință față de Bunul Dumnezeu, față de Maica Domnului, față de Înaltea Sfințitul și de dumneavoastră cu toții. Și o să citesc cuvintele Părintelui Stareț Efrem al Mănăstirii Patopet, cuvinte pe care le-a trimis cu prilejul acestei sărbători. Înaltea Sfințite Părinte, Preacucernici Părinți, iubiți frați și surori în Hristos Domnul. Este o zi de bucurie duhovnicească pentru Biserica Ortodoxă Română din acest oraș, deoarece o copie fidelă a icoanei făcătoare de minuni și pline de har, Pantana sa, a tot împărăteasa, pupusește aici și va rămâne pentru totdeauna alături de voi, mângâind, sprijinind și vindecând trupurile și sufletele credincioșilor. Maica Domnului Pantana sa este una din cele șapte icoane făcătoare de minuni ale Preasfintei Născătoare de Dumnezeu, care se păstrează în mănăstirea noastră de Metanie, în Sfânta și Marea Mănăstire Patopede din Sfântul Munte Athos. Are o harismă, un dar deosebit de la Dumnezeu, în vindecarea cumplitei boli a cancerului. Nenumărați oameni s-au vindecat în urma paraclisilor ce se săvârșesc în fața icoanei, rugându-se și sărutând chiar și o copie de hârtie a acestei icoane sau ungându-se cu ulei de la candela ce arde continuu în fața icoanei. Suntem convinși că parohia Părintelui Ioan din orașul Luton, Anglia, unde va rămâne icoana, va deveni un binecuvântat centru duhovnicesc pentru multele suflete care vor cere cu ardoare harul făcător de minuni și acoperământul Maicii Domnului. Vă dorim bună nevoință
în postul mare și renoiți duhovnicește prin intermediul slujbelor pline de umilință din această perioadă, prin intermediul Sfintelor Taine ale Spovedaniei și Sfintei Împărtășanii, să ne închinăm cu evlavie și simțire de suflet Sfintelor Patrici și Sfintei Învierceri din morți a Domnului și Dumnezeului și Mântuitorului nostru, Iisus Hristos, fie în veci. Amin. Semnează Părintele Efrem, Arhimandritul, Egumenul Cinstitei și Marii Mănăstiri Patrupede, Sfântul Munteanu. Care
Maica Domnului îl dă. Și ori de câte ori vedeți o icoană sau cunoașteți o icoană a Maicii Domnului, Făcătoare de Minuni, ne întărește și vă întărește pe fiecare din cei care cunoașteți în rugăciune și în credință, că nu ne lasă niciodată. Nu neapărat trebuie să ne vindecăm de boli, numai când ne vindecăm de o boală, știm că Maica Domnului este Făcătoare de Minuni. Chiar și atunci când nu ne vindecăm, știm că ne vindecăm sufletul, că Dumnezeu ne iartă pentru rugăciunile Maicii Domnului de păcatele noastre. Pentru că Fiul Maicii Domnului și Fiul lui Dumnezeu în același timp, Fiul omului și Fiul lui Dumnezeu, Domnul nostru Iisus Hristos, nu se poate să nu-și asculte Maica, să nu-și asculte Mama. De aceea îndrăznim să rugăm pe Maica Domnului și pentru păcatele noastre, să ne ierte de păcate. Venim la ea cu smerenie, de aceea să uităm icoana, venim nu oricum, ci sărutându-o, apropiindu-ne, atingându-o, ca să simtă căldura noastră și să simțim căldura Maicii Domnului, bine știind că cinstea cu care noi cinstim icoana se duce la Maica Domnului, cea care este una și prin darul lui Dumnezeu este mijlocitoare pururea pentru neamul creștinesc. Acum mă opresc pentru că deja slujba a fost lungă. Acum o să ascultăm corala Sfântului Nectarie, care ne va prezenta un concert în seara aceasta, dar nu luăm ca un concert oarecare, ci ca o continuare a rugăciunii adresate Maicii Domnului Pantanasia în această seară. Mulțumim Părintele Efrem, starețul Ligumen în mănăstirii Platopet pentru darul acesta mare și atât de binecuvântat pe care l-a făcut parohiei noastre de aici de la Luton. Și ne rugăm și noi pentru monahii de acolo și pentru Părintele Stareț, ca Dumnezeu să le ajute să le binecuvânteze și să le dea putere să se roage Domnului nostru Iisus Hristos, prea Sfintei Trei Maici Domnului, pentru lumea întreagă, pentru biserica noastră, drept slăvitoare și pentru toți cei care sunt în nevoi, în necazuri și în strâmbtorări și în tot felul de boli. Amin. Nu este cu noi prezent fizic în această seară,
de pe dupul noi și sunt alți 5 membri, în mijlocul lor fiind Gabriel Luca, care este și președintele Asociației Netari Protoxală. Prima, vor fi mai multe cântări în această seară. Prima este un axion pe glasul al treilea de Netari Efrimul, compus în prima jumătate a secolului al XIX-lea, dacă urmăm și este și axionul care este cântat de zi. Așadar, ne rugăm și vă rog și pe dumneavoastră, dacă m-ai îngăduit, să ne bucurăm în continuare de minunata cântare și să fim cu toții în gând de rugăciune. Oh.
Evangheliul Robii Domnului, un psalm alcătuit de părintele Simon Petritul și potrivit de Sabin Creda. Aleluia, bine este cuvântul.
Domnul din Sion, cel ce locuiește în Ierusalim. Aleluia! Urmează o suită de canoane din mai multe slujbe, din slujba Sfântului Grigorie Palama, al Sfintei și de Viață Făcătoarei Cruci, din Denia și Sfânta Marea Zi Marți, din slujba Sfinților Mucenici Brâncoveni, din Canonul Învierii, din Sfântul Praznic al Învierii Domnului, toate diferite glasuri, n-am mai spus glas. Lenghetos, Sfinte al lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, Hristos luminându-te, Sfinte, întreg cu lumina Lui, și mintea mea, rogu-te, cu raza harului, luminează-mi dar, Grigorie slăvite, să-ți cânt prăznuindu-te laudă vrednică. Sfinte al lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, surpatul ți-ai cugetul cel pământesc, nevoindu-te, înaltă-ți Grigorie ca un înger trăind și umplându-te de slava cea cerească. În mine ai strălucit lumii ca soarele, Sfinte al lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, puterea Grigorie ai îmbrăcat-o a Duhului, puternic într-un cuvânt, Sfinte, făcându-te, și-ai surpat pe cei ce harul nebunește, crezându-se înțelepți, în culeau ca zidit. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pre noi. De-a pururi măririle dumnezeiescul Grigorie, cu frică și dragoste ți-a vestit tuturor, că purtarea ta de grijă prea curată i-ai dat-o în belșugat și ajutorul tău. Crucea lui Hristos, mântuiește-ne pre noi, pe cei care ție ne închinăm. Cruce de viață, dătătoare a lui Hristos, de fel dar arată-ne de toată, otrăvitoarea mușcare a șarpelui. Crucea lui Hristos, mântuiește-ne pre noi, udându-te sângele lui Hristos, sfințindu-te-ai toată, cruce sfântă și tuturor, ne dai sănătate și tărie, și izbăvire și har și sfințenie. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, tăria și sprijinul Sfinților, cruce de viață purtătoare a lui Hristos, pe cei clătinați de ispite, pe piatra voii cerești, întărește-ne, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. De voie prelemnul crucii suim, Fiul tău Fecioară, înălțatul a pe Adam, iarăși la întâia vrednicie, ci și pre mine căzutul înalță-mă. Porucii tiranice cei trei cuvioși tineri nesupunându-se, în cuptor fiind aruncați, ți-au mărturisit pe Dumnezeu cântând, binecuvântați lucrurile Domnului pe Domnul. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție, să le pădăm lenea departe de la noi și să întâmpinăm pe Hristos mirele ce fără.
moarte, cu făclii luminoase și cu cântări strigând. Binecuvântați lucrurile Domnului pe Domnul. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Să avem din destul în masele sufletului nostru, unde de împărtășire, ca ne făcând vremea răsplătirilor, vreme de cumpărare să cântăm. Binecuvântați lucrurile Domnului pe Domnul. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Îți ați luat talentul de la Dumnezeu, înmulțiți-vă harul încă pe atâta, cu ajutorul lui Hristos, celui ce l-a dat cântând. Binecuvântați lucrurile Domnului pe Domnul. Ați brâncovenească, mucenicească ceată, cu toții lăudând-o, cântare să-i aducem. Pacea lui Hristos având-o și strântorare prin lucrarea vicleanului, venim peste voi, ați îndrăznit înțelepților, pe Hristos mărturisind în priveliște și lumea biruind-o, împărățiți în veacul veacului. Ați pe brâncovenii slăviți pe voievozii și mucenicii noștri să-i cinstim cu râna. Trupul spre viața veșnică, Mântuitorul vouă dându-și-l sfinților. Asemeni și voi, Mântuitorului v-ați adus, brâncovenilor cinstitele capete, și slava nezidită ați dobândit-o mucenicilor. Ați pe Macabei legii desăvârșite, a mielului cinstindu-i să-i lăudăm cu toții. Capul pentru legea Domnului, ca Macabei v-ați tăiat brâncovenilor. Capul șarpelui, celui viclean și trufia lui, și mumeala bărbătește călcându-le. Și raiul și cunună neveștejită moștenindu-le. Veniți credincioșii să lăudăm cu râvnă dumnezeiasca pârgă a noastră către Domnul. Mare îndrăznire sfinților, către Hristos ați câștigat voievoților. La el mijlocim neîncetat izbăviți-ne de vrăjmașii nevăzuți și de cei văzuți. Iertare de greșeale de la Stăpânul dăruindu-ne. Primiți ziditorul mucenicia voastră, slăviților cununa veșnică v-a făcut-o. Calea săvârșind vitejilor, mucenicește și credința ținându-o. Mucenicilor, celor de mult brâncovenilor, ați urmat și bărbăției acelora, cu care mântuire de la Stăpânul mijlociți-ne. Maicii preacurate, cinstindu-i adormirea, brâncovenească ceată, cu ea la cer se mută. Celor ce cu râvnă sfinților, după dreptate vă cinstim pătimirile, omenindu-ne Mântuitorului pururea, izbăvire din toate nevoile, și rând către dânsul și
și sănătate dăruiți-ne. Ziua Învierii noroade să ne luminăm, Paștele Domnului, Paștele, că din moarte la viață și de pe pământ la cer, Hristos Dumnezeu ne-a trecut pe noi, cei ce-i cântăm cântare de biruință. Să ne curățim simțirile și să vedem pe Hristos strălucind cu neapropiată lumină Învierii. Și bucurați-vă zicând, luminați să-L auzim, cântându-i cântare de biruință. Cerurile după vrednicie să se veselească și pământul să se bucure și să prăznuiască lumea toată cea văzută și cea nevăzută, că Hristos a înviat bucuria cea veșnică. Veniți să bem băutură nouă, nu din piatră stearpă făcută cu minune, ci din izvorul nestricăciunii, cel izvorând din mormântul lui Hristos, pentru care ne întărim. Acum toate s-au umplut de lumină, și cerul și pământul și cele de dedesubt, deci să prăznuiască toată zidirea învierea lui Hristos, pentru care ne întărim. Ieri m-am îngropat împreună cu tine, Hristoase, astăzi mă ridic împreună cu tine, cel ce ai înviat. Răstignitul m-am ieri împreună cu tine, însuți împreună mă și slăvește, Mântuitorule, într-o împărăția ta.
Thank you.
asta pe acuzat, să mergem la ecol. Să vă închinați acum numai la icoana Pantana, sau făcătoare de minuni, că merge puțin mai repede, sunteți foarte numeroși, bine?